Salut, prieteni, sunt Mike, antrenor de 2FB. Am foarte multe discuții cu privire la igiena corporală, atât cea care este primordială pentru a avea o viață sănătoasă în viața de zi cu zi, dar mai ales cei care fac sport. Chiar dacă nu merg la sală din cauza pandemiei, nu-ți permite statutul sau poate ai o teamă de a merge să faci antrenamente în colectiv, cu un colectiv, dacă faci acasă, foarte, foarte important, dacă faci acasă, să faci antrenamentele pe un parchet, să dai covorul la o parte. De ce să dai covorul la o parte? Orice fel de transpirație care ai pe palme, pe genunchi, pe coate, da? Sau ai pus șezuta jos, se duce toată transpirația sau mirosul care este al transpirației care le aveți dumneavoastră, se duce în covor. Și foarte, foarte greu scoți mirosul în decurs de, mai ales că acum este cald, ai drumul la căldură, la calorifer, chiar dacă este dimineața după ce pleci la lucru, acel miros se împrăște în toată casa și nu este bine. În al doilea punct de vedere care l-am eu, dacă ai făcut pe parchet sau pe linoleu, da, acasă, după ce ai terminat orice fel de antrenament, ștergi pe jos cu spirit sau cu o soluție de parchet. Dacă este, nu pot să dau numele ca să nu fac reclamă. Și ștergi foarte, foarte bine. Da? Nu lași parchetul sau linoleul pe ce ai făcut suprafața, o lași plină de transpirație și ai tras covorul să ai pus, eu știu, o mochetă peste. Nu este igienic. Da? Ai terminat antrenamentul, faci duș. De ce să faci duș? Păi, în primul rând, dacă nu faci dușul, chiar dacă transpirația este pe o scală de la 1 la 10, este la nivelul 2-3, nu ai transpirat în abundență. Acea transpirație, dacă o iei cu tine și ai ieșit din casă sau în anturajul care l-ai tu, nu face bine, bineînțeles, din punct de vedere al mirosului și nu se știe al pH-ului pielii care îl ai. Pentru că sunt mulți care pielea joacă fese și dacă n-ai făcut un duș în timp util, risci să ai probleme la nivel de piele și în zonele erogene sau sub braț, după ureche, scalp, te mănâncă nasul și așa mai departe. Referitor la faptul că trebuie să ai o igienă corporală, recomand, te-ai trezit dimineață, faci duș. Că este luna august sau iulie sau că este luna ianuarie sau decembrie, ai făcut duș. Da? Dușul de dimineață este foarte, foarte important. Ai făcut duș, seara, bineînțeles, la fel, tot duș. Dacă ai făcut antrenament și după antrenament faci duș. În cazul în care mergi într-un colectiv și mergi să faci antrenamentele la o sală, de recomandat, dacă știi că ai transpirat sau ai avut în ziua aia de foarte mult de alergat, de preferat să faci un duș înainte de a ajunge la sală să faci antrenamente pe aparate, într-o sală unde alții au mai pus spatele, șezuta sau brațele, coatele, palmele pe anumite mâniere, aparate sau gantele. Bine? Astea sunt recomandările mele. V-am pupat, faceți mișcare, că este foarte sănătos. Dar mâncați și sănătos. Pa, pa!